Eu din 29, măiculiță. Din 29, Da. 29. 29. Din 29, da. Dar mama tale cum o chema? Ana. Ana. Anica. Și tata îl chema Danilă. E tot de la Hâncești de aici. Tot. Da, toți de pe loc? Dacă și se ocupau ei și făceau înainte, tot? Tata s-a ocupat încă înainte, era românii. Da. Și era lucru pe la tine, lucra pe la ăsta, lucra pe la șeală, lucra. Nu era lucru atunci. Pe urmă s-a strânit războiul. Tata s-a dus la front. A venit de la front rănit. O leacă cantujnă. Pe urmă s-a strânit foamea. Tata a murit. Noi am rămas. Noi am fost 12 copii la mama. Și au murit toți, am rămas noi 4. Din 4 am rămas eu una. Nu am pe nimeni. Numai pe Dumnezeu Sfânt. Da. În 47 era foamea tare mare. Foamea era tare mare. O pâine costa 500 de ruble. Cum era înainte, dar nu era curată pâinea, era cu tărâță, cu... Nu era curată. Deloc nu era. Am întâlnit și război, și foame, și vrei tu, și golisime, și nebunii, și revoluții. 4 ori au fost revoluția, 4 revoluții au fost, 4. Revoluții au fost. Nu, asta nu... Și de oamenii răniți, ușiși în stradă. Da. În foame, în război, călcai în sânge ca în glod. Au împușcat Jdanii. Jdanii au fost împușcați toți de la oaltă. Nemții au împușcat, nemții. În pădure. Făceau șanț mare. Și a făcut mitrailieră. Și nu-i niciun. Așa. Care era împușcat, care e rănit, care de tot mort acolo, ca toți acolo în groapă. Da. Unul era un Astrulea Caț, familia. Ca și al tata e familia Caț. Și unul s-a ridicat din morți, din șanț, s-a ridicat unul de acolo și a venit acasă. Capul era, avea 18 ani, dar capul era ia ca așa de mare. Ia ca așa de alb era. S-a sculat din morți, din șanț. Care se băteau încă, care, cum spune, de moarte, care ăștia, care de moarte, o grămadă. Nemții au împușcat toți Jdanii. Mai mulți români au împușcat. Da. Pe români mai mulți împușcat. Da. Și că istorie tare lungă. Așa e viața. Da. Dar sunt și momente frumoase câteodată în viață. Nu poți să spui că nu a fost numai. Dar ce poți să faci? E ca și moment frumos, Natali, din viață ți aduce aminte. Ceva frumos care ți-a rămas pe toată viața, la 83 de ani. Frumos eu n-am avut necat. Nu m-am avut când m-am măritat eu. Da. M-am măritat de 16 ani. Și m-am dus în Stalingrad. M-am dus în Stalingrad, eram cu o cămioșă nemțească. Până așa, fără chiloți, fără nica. Și m-a luat, m-a îmbrăcat, m-a luat de nevastă. Și am trăit 12 ani. De la 12 ani au cicat sub răstel și l-am scos de la turma. Pe urmă au început să fumeze de astea. Cum se cheamă? Nu, narcotici de astea. Da. Și eu am zis că leapă, dar el nu a vrut să lepede. Și eu m-am despărțit. Și am venit acasă. Am venit acasă, m-am maritat din nou. Și am trăit 37 de ani. 4 copii am crescut, nici unul n-am. Dar unul a murit? Nu a murit, care și încotro. Și nu-ți mai aduce aminte, nu vine, nu... Ești departe tare, ești departe. Eu înțeleg că-s desparte, dar... Doi sunt la turmă, dar doi nu știu unde sunt.